după moartea mamei tale va rămâne mereu un gol pe care nu ai avea cu ce să-l umpli niciodată. Este fals. Îl poți umple cu iubirea reală pentru ea. Golul ăla rămâne cât timp tu te gândești în continuare la tine. Iubirea oamenilor, de foarte puține ori, este iubire. Iubirea omului este, de cele mai multe ori, egoistă. Pentru că te gândești la tine. Când ți-e ție dor, când tu suferi, te gândești la suferința ta, la cum te-a impactat pe tine, la faptul că ție ți-ar fi plăcut să mai fie celălalt prin preajmă, știi? Dar când începi să-ți muți atenția de la tine la celălalt, se schimbă situația. Și bun venit iubire altruistă, necondiționată, iubire punct, ca așa ar trebui să fie, și te gândești, da, stai, că omul ăsta a avut o experiență, că și moartea e o experiență, corect? A trecut prin treaba asta, îi e bine dincolo. Cum? Mai există o conexiune între noi. Cum să fac să-i fie bine? Adică te muți de la tine, că tu suferi când e atenția asupra ta. Este foarte greu să faci switch-ul ăsta mental, emoțional în tine. Trebuie să scoți programe, să te duci în multe chestii. Dar așa poți umple și există opțiunea de a umple acel gol. Cum a învățat să-l iubești pe celălalt în forma în care este acum, în locul în care este acum. Îl poți umple cu credința în Dumnezeu, cu acceptare, care sunt lucruri, dacă te gândești la nivel de emoții, de frecvență foarte înaltă, care crede-mă că umple orice tristețe, o spulberă.